Lăsați copiii să vină la mine. Hristos a înviat. Dragi copii, astăzi o să vă citesc din mica Biblie Vechiul Testament despre regatele lui Iuda și Israel. Dezbinarea regatului israelit. Roboam pricinuiește dezbinarea. Auzind de moartea lui Solomon, căpeteniile semințiilor au venit la Roboam, fiul lui, și i-au zis: Tatăl tău a pus jug greu pe noi, însă ușurează-ne munca cea grea a tatălui tău și jugul cel greu care l-a pus el pe noi și îți vom sluji. Și a zis el către ei: Duceți-vă și să veniți poi mâine la mâine. Și a plecat poporul. Atunci regele Roboam a întrebat pe bătrânii care fusese sfetnici pe lângă Solomon, tatălui, pe când trăia el, și le-a zis: Cum mă sfătuiți să răspund poporului la cererea aceasta? Grăitau lui aceia și au zis: Dacă tu vei fi astăzi slugă poporului acestea și îi vei sluji, dacă le vei face gustul lor și le vei vorbi cu blândețe, atunci ei îți vor fi robi în toate zilele. Roboam însă nu ținu seama de acest sfat, ci ascultă pe tinerii care crescuseră împreună cu dânsul și răspunse poporului: Tatăl meu a pus jug greu peste voi, eu însă și mai greu voi face jugul vostru. Tatăl meu va pedepsi cu bice, eu însă vă voi pedepsi cu scorpioane. Atunci 10 seminții aleseră domn pe Ieroboam și așa izraeliții alcătuiră 2 regate. Regatul lui Israel și regatul lui Iuda. Acesta din urmă nu cuprindea decât 2 seminții a lui Iuda și a lui Veniamin. Ierusalimul rămase capitala Iudeii, iar regatul lui Israel își alese de capitală la început Sichemul, apoi Tirța și mai târziu Samaria. Aceste 2 state aproape totdeauna au fost în luptă unul cu altul. Ieroboam se închină la viței de aur. Și a zis Ieroboam în sine: Regatul poate să treacă iar la casa lui David. Dacă poporul acesta va mai merge la Ierusalim pentru aducere de jertfă în casa Domnului, atunci inima poporului acesta are să se întoarcă la domnul lor Roboam, regele lui Iuda. Pe mine au să mă ucidă, iar ei au să se întoarcă iarăși sub stăpânirea lui Roboam, regele lui Iuda. Și sfătuindu-se regele, a făcut 2 viței de aur și a zis poporului: Nu trebuie să vă mai duceți la Ierusalim. Iată Dumnezeii tăi, Israele, care te-au scos din pământul Egiptului. Și a pus unul în Betel, iar pe celălalt în Dan. Însă fapta aceasta a dus la păcat, căci poporul a început să meargă pentru a se închina unuia din ei, până la Dan, și a părăsit templul Domnului. Și astfel a aruncat Ieroboam poporul la închinarea idolilor. Dar Dumnezeu i-a zis prin prorocul Ahia: Pentru că tu m-ai lepădat, stârpi voi și eu casa ta. Dumnezeu trimite proroci. Pentru a aduce la calea adevărului pe regi și pe popor, Dumnezeu a trimis la ei pe prorocii săi. Aceștia au propovăduit pocăința cu cuvântul și cu fapta, au vestit pedepsele ce avea să trimită Dumnezeu asupra oamenilor pentru păcatele lor și au prezis o mulțime de lucruri din viața Mântuitorului așteptat. Dumnezeu a adeverit prorocirile și spusele lor printr-o mulțime de minuni, pe care i-a împuternicit să le facă. După 2 Regi, capitolele de la 12 la 15. Să luăm aminte. Un răspuns blând domolește mânia, iar un cuvânt aspru ațâță mânia. După pilde, capitolul 15, versetul 1. Regatul lui Israel. Începutul prorocirii lui Ilie. Ilie la pârâul Cherit. Ahab, al 7-lea rege al lui Israel, a întrecut în nelegiuiri pe toți cei ce fuseseră înainte de el, căsătorindu-se cu Izabela, fata regelui Sidonului, a început a se închina zeului păgânesc Baal, căruia i-a zidit în Samaria un templu mare și a pus ca slujitori 450 de preoți mincinoși, iar pe preoții cei adevărați al lui Dumnezeu i-a omorât. Atunci Ilie Tezviteanul, proroc din Tezba Galaadului, a zis către Ahab:
Viu este Domnul Dumnezeul lui Israel, înaintea căruia slujesc eu. În acești ani nu va fi nici rouă, nici ploaie, decât numai când voi zice eu. Și a zis Domnul către Ilie: du-te de aici, îndreaptă-te spre răsărit și te ascunde la pârâul Cherit, care este în fața Iordanului. Apă vei bea din acel pârâu, iar merinde am poruncit corburilor să-ți aducă acolo. Și a plecat Ilie și a făcut după cuvântul Domnului, s-a dus și a așezut la pârâul Cherit, care este în fața Iordanului. Corbii îi aduceau pâine și carne dimineața, pâine și carne seara, iar apă bea din pârâu. După o vreme, pârâul a secat, nemai fiind ploaie pe pământ. Ilie în Sarepta. Atunci a fost cuvântul Domnului către Ilie zicând: scoală și du-te la Sarepta Sidonului și șezi acolo, căci iată, am poruncit acolo unei femei văduve să te hrănească. Și s-a sculat el și s-a dus la Sarepta. Și când a ajuns la porțile cetății, iată o femeie văduvă aduna vreascuri și a chemat-o Ilie și i-a zis: adu-mi puțină apă ca să beau. Și s-a dus ca să-i aducă, dar Ilie a strigat-o și i-a zis: adu-mi și o bucată de pâine să mănânc. Ea însă a zis: viu este Domnul Dumnezeul tău, n-am nicio fărămitură de pâine, ci numai o mână de făină într-un vas și puținul de lemn într-un urcior. Și iată, am adunat câteva vreascuri și mă duc să o gătesc pentru mine și pentru fiul meu, să mâncăm și să murim. Atunci a zis Ilie: nu te teme, ci du-te și fă cum ai zis, dar fă mai întâi de acolo o turtă pentru mine și adu-mi-o, iar pentru tine și fiul tău vei face mai pe urmă. Căci așa zice Domnul Dumnezeul lui Israel: făina din vas nu va scădea și unde lemnul din urcior nu se va împuțina până în ziua când va da Domnul ploaie pe pământ. Și s-a dus ea și a făcut așa cum i-a zis Ilie, și s-a hrănit ea și el și casa ei o bucată de vreme. Căci făina din vas n-a scăzut și unde lemnul din urcior nu s-a împuținat, după cuvântul Domnului grăit prin Ilie. Ilie învie pe fiul văduvei. Curând după aceea, copilul văduvei aceleia s-a îmbolnăvit și a murit. Și tânguirile ei au mâhnit pe Ilie. Și s-a rugat Ilie lui Dumnezeu și suflând a zis: Doamne, Dumnezeul meu, să se întoarcă sufletul acestui copil în el. Și a ascultat Domnul glasul lui Ilie și s-a întors sufletul copilului acestuia în el și a înviat. După 3 regi, capitolele de la 16 la 17. Să luăm aminte. Domnul nu lasă să piară de foame sufletului celui drept. Din Pilde, capitolul 10, versetul 3. Jertfa lui Ilie. Ilie adună poporul în Carmel. După trecere de mai multe zile, a fost cuvântul Domnului către Ilie în anul al 3-lea, zicând: Du-te și arată lui Ahab și eu voi da ploaie pe pământ. Și s-a dus Ilie la Ahab și a zis către el: Trimite dar acum și adună la mine în muntele Carmel tot Israelul dinpreună cu cei 450 de proroci ai lui Baal și cu cei 400 de proroci ai dumbrăvilor Astartei, care se hrănesc din masa Izabelei. Și a trimis Ahab pe toți fiii lui Israel și a adunat pe toți prorocii în muntele Carmel. Atunci s-a apropiat Ilie de tot poporul și a zis: Până când veți chiopăta de amândouă picioarele? Dacă Domnul este Dumnezeu, urmați lui, și dacă este Balar, urmați aceluia. Poporul însă n-a răspuns nimic. Și a zis Ilie către popor: Proroc al Domnului am rămas numai eu singur, iar proroci ai lui Baal sunt 450 de oameni și proroci ai dumbrăvilor Astartei 400. Dați-ne 2 junci, ei să-și aleagă unul să-l taie bucăți și să-l pună pe lemne, dar foc să nu ațățe, iar eu voi găti pe celălalt vițel și îl voi pune pe lemne și foc nu voi ațăța. Apoi voi să chemați numele Dumnezeului vostru, iar eu voi chema numele Domnului Dumnezeului meu și Dumnezeul care va răspunde cu foc, acela este Dumnezeu. Și a răspuns tot poporul: Bine ai grăit.
Ilie coboară foc din cer. Și a zis Ilie prorocilor lui Baal: să vă alegeți un jung și să-l gătiți voi înainte, căci sunteți mai mulți, și să chemați numele Dumnezeului vostru, dar foc să nu ațățați. Și au luat ei jungul care li s-a dat și l-au gătit și au chemat numele lui Baal de dimineață până la amiază zicând: Baale, auzi-ne! Dar n-a fost nici glas, nici răspuns. Și săreau în jurul jertfelnicului pe care îl făcuseră. Iar pe la amiază, Ilie a început să râdă de ei și zicea: strigați mai tare că doar e Dumnezeu. Poate stă de vorbă cu cineva sau este în călătorie sau poate doarme. Strigați mai tare să se trezească. Și ei strigau cu glas mai tare și se înțepau după obiceiul lor cu săbii și cu lănci până ce curgea sânge. Trecuse acum de amiază și ei toți s-au zbuciumat mereu până la timpul jertfei. Dar n-a fost niciun glas, nici răspuns, nici auzire. Atunci a zis Ilie Tesviteanul către prorocii lui Baal: dați-vă acum la o parte ca să-mi săvârșesc și eu jertfa mea. Și s-au dat la o parte. Atunci a zis Ilie către popor: apropiați-vă de mine. Și s-a apropiat tot poporul de el și a făcut jertfelnicul Domnului ce fusese dărâmat. A luat Ilie 12 pietre după numărul semințiilor fiilor lui Iacob, către care zisese Domnul: Israel va fi numele tău. Și a zidit din pietrele acelea jertfelnic în numele Domnului, făcând împrejurul jertfelnicului șanț încăpător, ca de 2 măsuri de sămânță, a așezat lemnele pe jertfelnic, a tăiat juncul în bucăți și le-a pus pe el. Și a zis: umpleți 4 cofe cu apă și le turnați peste jertfa arderii de tot și peste lemne. Și au făcut așa. Apoi a zis: faceți aceasta a 2-a oară. Și au făcut la fel a 2-a oară. Și a zis: faceți așa și a 3-a oară. Și umbla apa împrejurul jertfelnicului și șanțul se umpluse de apă. Iar la vremea jertfei de seară s-a apropiat Ilie prorocul și a strigat la cer și a zis: Doamne, Dumnezeul lui Avram, a lui Isaac și a lui Israel, auzi-mă, Doamne, auzi-mă acum cu foc, ca să cunoască astăzi poporul acesta că Tu singur ești Dumnezeu în Israel și că eu sunt robul Tău. Auzi-mă, Doamne, auzi-mă, ca să cunoască poporul acesta că Tu, Doamne, ești Dumnezeu și că Tu le întorci inima la Tine. Și s-a coborât foc de la Domnul și a mistuit arderea de tot și lemnele și pietrele și țărâna și a mistuit și toată apa care era în șanț. Și tot poporul, când a văzut aceasta, a căzut cu fața la pământ și a zis: Domnul este Dumnezeu, Domnul este Dumnezeu. Iar Ilie le-a zis: prindeți pe prorocii lui Baal ca să nu scape niciunul din ei. Și i-au prins și i-a dus la Ilie la pârâul Chișonului și a junghiat acolo. Dumnezeu trimite ploaie după rugăciunea lui Ilie. Apoi i-a zis Ilie către Ahab: du-te de mănâncă și bea, căci se aude vuiet ca de ploaie. Și a plecat Ahab să mănânce și să bea, iar Ilie s-a suit în vârful Carmelului și s-a aplecat la pământ până a atins genunchii cu fața sa. Și a zis ucenicului său: du-te și te uită spre mare. Și s-a dus el și s-a uitat și a zis: nu văd nimic. El i-a zis: du-te și fă aceasta de 7 ori. Iar a 7-a oară a zis: iată, se ridică din mare un nor cât o palmă. Iar el a zis: du-te și spune lui Ahab: înhamă și fugi ca să nu te apuce ploaia. Și pe când grăbea el, cerul s-a întunecat de nor și s-a pornit o vijelie și ploaie mare. Iar Ahab, suindu-se în căruță, s-a dus la Israel. Iar mâna Domnului a fost peste Ilie și, încingându-și mijlocul, a alergat înaintea lui Ahab până la Israel. Din 3 Regi, capitolul 18. Să luăm aminte. Ascultă, Israele, Domnul Dumnezeul nostru este singurul Domn. După Deuteronomul, capitolul 6, versetul 4. Ilie în pustiu. Ilie fuge dinaintea Izabelei. Ahab spuse Izabelei cum Ilie a ucis pe preoții lui Baal
și aceasta se umplu de mânie și puse oamenii să-i urmărească pe proroc. Când a auzit Ilie aceasta, s-a sculat și a plecat să-și scape viața și a venit la Beersheba, care este în Iuda, și și-a lăsat ucenicul acolo, iar el s-a dus mai departe în pustiu cale de o zi și s-a așezat sub ienupăr și își ruga moartea zicând: Mi-ajunge acum, Doamne, ia-mi sufletul că nu-s eu mai bun decât părinții mei. Și s-a culcat și a adormit acolo sub ienupăr. Și iată un înger l-a atins și a zis: Scoală-te, mănâncă și bea. Și a căutat Ilie și iată, la căpătâiul lui, o turtă coaptă în vatră și un ucior de apă. Și a mâncat, și a băut, și a adormit iar. Dar iată, îngerul Domnului s-a întors a doua oară, s-a atins de el și a zis: Scoală-te, mănâncă și bea, că lungă ți este calea. Și s-a sculat Ilie și a mâncat și a băut și, întărindu-se cu acea mâncare, a mers 40 de zile și 40 de nopți până la Horeb, muntele lui Dumnezeu. Domnul se arată lui Ilie și a intrat acolo într-o peșteră și a rămas acolo. Și iată, cuvântul Domnului a fost către el și a zis: Ce face aici, Ilie? Iar Ilie a zis: Cu râvnă am râvnit pentru Domnul Dumnezeul Savaot, căci fiii lui Israel au părăsit legământul tău, au dărâmat jertfelnicele tale și pe prorocii tăi i-au ucis cu sabia, rămânând numai eu singur. Și a zis Domnul către Ilie: Întoarce-te înapoi și unge pe Elisei, fiul lui Șafat, proroc, în locul tău. Eu însă mi-am oprit dintre izraeliți 7.000 de bărbați. Genunchii tuturor acestora nu s-au plecat înaintea lui Baal și buzele tuturor acestora nu l-au sărutat. Elisei se face ucenic al lui Ilie. Atunci a plecat Ilie de acolo și a găsit pe Elisei, fiul lui Șafar, arând. Acesta avea 12 perechi de boi la pluguri și la perechea a 12-lea era el însuși. Și Ilie a trecut pe lângă el, aruncându-i mantia. Atunci a lăsat Elisei boii și a alergat după Ilie zicând: Lasă-mă să merg să sărut pe tatăl și pe mama mea și voi veni după tine. Iar el i-a zis: Du-te și vino înapoi, că ce-am făcut e făcut. Plecând de la el, a luat o pereche de boi, a junghiat-o și, făcând foc cu plugul boilor, a fript carnea lor și a împărțit-o la oameni și au mâncat-o. Iar el s-a sculat și s-a dus după Ilie și a început să-i slujească. După 3 regi, capitolul 19. Să luăm aminte. Doresc să mă despart de trup și să fiu împreună cu Hristos. După Filip, capitolul 1, versetul 23. Dragi copii, vă mulțumesc pentru atenție și ne auzim data viitoare cu noi istorioare din Mica Biblie. Hristos a înviat!